Let's go, my boy. Hai să vedem. E interesant nivelul ăsta că plouă. Da, și întună în urechi. Opa? A, nu, aici ieșim doar. E că Malichet bate ori fiecare boss în parte? La 1v1? S-a făcut un video. Oh, ai găsit un snack. O bate până și pe Melenia. Băi, Melenia, hai să joci tu cu noi, nu știu de ce nu vei să vii. Bă, lasă-mă în pace cu jocul ăla. Sper numai să nu găsesc într-o cameră de asta, știi? Ai pornit filmarea, da? Da, da. Dar întrebarea e... Nu ai prins scary, jumpscare de la mine așa de excepțional. E, păi da, pentru că eu aici, hai să dăm afară. Nu. Dar eu sunt pe push-to talk și cumva atunci aveam push-to talk-ul apăsat. Mă auzi niște bătăi aici. Atunci intrăm mai târziu. Tu n-ai lanternă? Bă, dacă mă fi pornit. Dar mă enervează. Opa, încă un suc. Bă, da, Auzi, bă, găsesc. bate cineva. Eu zic să găsim prima oară. Opa, am găsit camera aia cu scara. Vino cu apa aici. Stai un pic, mai sus camera. Bă, dar am găsit la sucuri. I got the juice! Hai că vin. Marius? Aha, Era pisică la geam. A făcut eu. la tine sau la... La mine. Dar Doamne. nu e rele sau în joc? Irele. Serios, Marius? Bă, ia-o! Păi dacă deschid eu, de ce mai apeși tu? Dă-mă să știu. Marius, cred că nu pe aici. Că e cam înstrâmt aici. Pe aici n-am fost. Eu știu, dar poate e ocazia să ne dea jumpscare. Păi și asta e ideea Ce jocului. faci, bă, retardule? Doamne. Uite, pe aici n-am fost. Sunt niște cărți pe jos. Da, și automatul ăsta dă cărți. Poți să cumperi chestii. Da, dar n-avem nevoie. Nu, e puzzle. Aoleu. Ce îmi plac puzzle-urile. E un puzzle cu cărți și cu sticlă de apă. Aoleu. Cred că are treabă cu astea de aici. 3, 4, 5 6 teancuri de cărți și 2 bidoane de apă. 3. Deci 6 cu 3. Deci 3 push 6. Marius, cred că trebuie să fim amândoi. Sau? Nu. Ușa asta trebuie să o deschidem. Deci 1, 2, 3. 3 de alea de apă. Și câte scaune sunt aici? 4. 4 scaune Astea le-am făcut eu. și câte mese? 2-3 mese. Bă, da, cred că să pun... Nu cred că să pun. Să dăm push, oare? E doar o masă. Bă, n-am spus cărțile la cheia, numărați. Uite, 1, 2, 3, 4 5, Poate trebuie să le numeri. 6 3 nu, 7. A, ies eu. Da, uite-o. Adi asta. Vezi, dacă ai fi fost aici, ai fi fost să le pui tu aici. Bă, da, Marius, mă, dacă câte sucuri am găsit. Am găsit un PC. Uite-te la ceas. Și 6. Aoleu. Așa trece și timpul când ești în vacanță. E bune. Marius, unde ești? Mamă, dar ăsta e... Deci jocul vă dă doar jumpscare sau vă și omoară? Ne și omoară, dacă nu suntem atenți. Dar ce face sucul ăla, stai? Dă un speed boost. Bă, Marius, vezi să te uiți la serii. E bine. Cal... Dar ce trebuie să facem aici, că nu ne dă niciun indiciu? Păi, e fain.
Trebuie să Nu explorăm. ne, nu ne-a zis ce ne așteaptă pe aici, ce ne sperie, cu ce ne apărăm. Vezi că am găsit niște almond water dacă vrei. Am găsit și eu. Da, păi atunci... Cheers. Uite un baton. Mamă, dar ne dau toate chestiile, bă, mi-e frică. Știi cum, ne pregătesc pentru așa. Na, uite cum... Aoleu, mare, ne dă multe de speed boost. Înseamnă că trebuie să fugim de ceva la un moment dat. Da, și ceva o să spună că o să fie foarte rapid. Ăsta Adi are vreo 7 de alea de speed boost. Da, bă, și de-astea, almond water și... Energy baruri. Sunt multe pe aici, bă, Marius. Mare, nu ia niciuna de Păi nu aia. știu încă. Da, uite încă un bidon de aia, Joyce. Dăm cu când găsi ceva. Dacă iau și pe ăsta și vine. Mă fi mâncat ceva de cur acum unii. Unde ești, Marius? Te-am auzit? Ah. Ce ai găsit, mă? Vino mă încoa. O, mă! Uite, am dat reset la ceva, dar nu știu ce face butonul ăsta. Tare mic, ai apăsat și ne suntem oare acum. E o cameră cam liberă. Da. Bă, dar tu bați așa? Ce să bat, mă? Păi tu n-auzi? Nu, eu mă aud pașii. Tunete de afară. Nu e, sau niște bătăi. Bă, vezi că îți dă troll, mă, vecinul. Vrea să te sperie și el. Auzi? Ai auzit? A, camerele, nu, să nu te vadă. Oare? Păi, cred. Cred că ăsta e indiciu. Ia să ne uităm să mai citim o dată ce scrie acolo. Poți să le resetezi. Nu înțeleg ce înseamnă asta. Poate vă vede pe cameră monstrul ăla, știi? Și când vă vede, da, da, da. vine după Uite. voi. Uite, bă, vezi că te vede. Ce să mă vadă că mi se aici? Bun, deci să măcar acum știm. Adică e o bănuială. Hai pe aici. Aoleu, stai un pic, eu am jocul de tare. Pe și eu l-am dat tare, da. Oh, e o cameră aici. Nu, dar o să-mi dea, când o să-mi iau jumpscare știu sigur că e jocul de tare. Vezi că e camera, o aud. E în partea aia, am văzut-o și eu. E aici, în Ei stânga. pe stânga. Am arătat că e aici. Doamne, dar mis... I'm shaking in my boots. Tu ce, mă, că poate ceva după dulapul ăla. Da, uite almond water, easy. Chiar dacă n-am nevoie de senti acum. Mamă, dar, bă, am inventarul plin, mă. Hai să beau un suc, să văd cum e. Mă, bă, ce speed-ui. Speedy Gonzales. Aoleu, vezi că-s două camere aici. Cred că de-aia ne trebuie speed-ul, mă. Să ne ferim de camere. Unde e, mă? Una e aici după peretele ăsta. Se uită către noi acum? Nu știu. Aia nu-i. E cu spatele asta, dar se întoarce. Vezi că se întoarce aia. Da. Aia se uită către noi sau nu-mi dau seama? Cred că da, nu? Da, se uită spre voi acum. Unde e Marius? Am trecut în camera asta. Dar vezi, ai grijă că poate să uite. Nu se uită. Ok. Nu e nimic aici. Au, au, bine că zici după ce vin. Hai să trecem. Dar hai să se întoarcă aia. Întoarcă ambele. Aia se uită fix către hol, cum ar trebui să fugim noi. Dar asta Vezi că se întoarce spre voi acum. Vezi că s-a întors. Vezi să te uiți, mă, la... Să vezi, ne luăm instant jumpscare, dai seama.
Opa! Au, am fost spotted pe două, și că... Marius, Ce-ai făcut? unde te-ai dus? Am trecut de ele cu bine. Omule, e camera aici cu camerele. Da, ce că v-a prins pe două camere și pe două nu. O crowbar? Hell yeah! Asta ce văd acum. Cine o veni? Cred că trebuie să ne luptăm cu ei acum. Oh, nu, da, ești fraier? Maș, mă, că poate mă lovești. Ești retard? Da? Bun. Hai să mergem. Asta, poate să lovim camerele, mă. Nu ajungi la ele. Trebuie să... am înțeles. Trebuie să rezistăm să nu fim spotted ca să putem să intrăm aici. Sau? Au, și mă spart timpanele. Și tu ai dacă? Da. Dau crouch. Aici mi-au jumpscare, nu știu de ce am impresia. Dă cu crowbar-ul. Haide. Sparge-mă! Poate nu trebuie să mergem pe aici? Ei nu, folosește psihologie inversă ca să ne facă să credem că nu pe aici. Hai să știi ce am și poate mi iau. Oh, Doamne. Bă, dar plouă afară, nu e glumă. Asta o să ningă, nu să plouă. Bă, de cam lung porul ăsta. De ce m-am dus eu primul? Unde ești, Marius? Nu mergi. Doamne. Aha. Bun. Zici care ține la mână de zici că trage cu pistolul, Marius. Oricum. Păi și ce am rezolvat? Că am ajuns înapoi. Păi da, trebuie să mergem din reste la camere, poate le putem și sparge. Aș încerca să le sparg, sincer. Uite Gata, acum. am resetat camerele. Ce să zicem, putem să o spargem? Nu. Dai reset din nou, poate te-a prins. Da, Dar zis și încercați să ajungeți fără să vă dea spot. Eu zic că acum începe să ne sperie. Da, acum încolo. Ce mergi pe crouch, omule? Bă, vezi că o cameră în camera asta, în stânga, acolo. Așa merge. Bă, ești retard? Ce mergi pe crouch? Nu merg pe crouch. Bă, da, mergi pe couch. Eu mă țin după tine, dacă te vede pe tine, dai seama că mă treci pe mine. Și Goofy. Mă zici că e polițist de ăla de intră peste tine în casă. Mâine sus toți. Dar oricum. Uite-l, pac, pac. Uite al Mondotter. Uite acolo în față sunt. Bun, nu ne vede. Bă, dar noi ce trebuie să ajungem, ce naiba? Hai să se întoarcă și după aia ne ducem iar. Să se întoarcă el unde e acum. Hai. Never mind, nu nimic ai. Să uit. A, pe aici. Târziu, Adi, stai. E ok, e ok. Nu mai Stau. poate. Că acum trebuie să se resteze. Păi așteaptă. Nu ne-a văzut pe nicio cameră momentan. Adică sper. Normal puteam să stau eu acolo la camere și să mergi numai tu. Bun. Perfect. Și mi-s full de juice. Mamă, ce coor. Da, gata. Dacă e bine. Ăsta n-a fost cu jumpscare-uri. Da. Doar așa.
Ăsta cred că o să fie. Uite pe Oni aici. Cine ăsta, mă? Probabil e cineva. Aba. Nu știu de nici mai care camera. Am găsit un puzzle deja. Am pus un buton aici. Fuck you, boy. Am pus butonul ăsta. E lift. Asta merge înapoi. Nu, eu cred că, uite că sunt mai multe butoane. Păi da, e ceva puzzle. Dar cine sunt ăștia? Uite-l pe Eminescu. Oni, Rizu? Da, Uite-l pe Eminescu. Unde, mă? pe bune. Mamă, câte de alea de băut aveți. Aha, Mă, uite că să sting toate dacă nu e corect. Asta și bă. nu. E spray, mă. Bug spray. Au. Ce rog, nu zic că avem uște în asta. Ai de cap. Bă, dar câte iteme ne dau? Ia bai spray, nu bag spray, Adi. Fotus capul tău. Vezi? E bug spray, mă, ce bai? Uite, bai. Îți dau E un... bai. eBay și pe Marius, hai că apăs eu prima oară pe fată, după aia apăs tu pe ăla de acolo. Stai. Hai mă că apeși degeaba că e o ordine. Ia Nu zi. putem Păi da, nu-i să luăm vedem. noi așa. Să vedem, hai, dai. Păi poți să apeși, poți să activezi pe toți și când îl activezi pe ultimul nu e corect să resetează. Și cum îți dai seama care e ordinea? Pe asta încerc să fac acum. Deci, ăsta, stai biga. Apăsă-l pe Eminescu. Bă, ia uite-te, deci sunt toți bărbați, da? În afară de una, hai să o lăsăm pe aia ultima, că e femeie. Hai că am apăsat eu pe ăsta. Sau, bă, în ordinea vârstei. E și asta o chestie. Hai să-i apăsăm pe toți o dată ca să restăm. Da, apasă-i pe toți, mă, și apasă pe fata ultima. Bun, apasă. Bun. Ordinea vârstei, ar veni fata. După aia vine, Da, că am apăsat. A, e bine, am apăsat. da, fata, Eminescu. După aia După ăla. aia ăsta de aici. Da. Și după aia ăsta de aici. Ai apăsat? Da. Ai, ce bun suntem. Bă, stai bă, nu un bug spray. Stai să beau niște juice ca să-mi fac... Ia două, că dacă Bă, îți eu- dă patru. Tu n-ai full inventarul? Nu. Eu da, stai să-mi fac un pic stamina. Adică creierul. Uite, e un coridor lung Nu, aici, cu cu un un baton buton proteic. un buton la capătul tunelului, la capătul. Ok. Și sunt 3 lacăte pe ușa asta. Stai să iau niște bug spray. Ce o să ne trebuiască oare? Ah, uite, am aflat eu. Ce? Aha. Dă-i pe ei. Da. What? Short bug. Molly Jelly. Mi-a dat ceva Molly Jelly. Gives you temporary speed and stamina boost. Adică ambele chestii pe care le-ai în sucul și... Mamă, ce repede mă mișc. Le ce mâncat? Uite, ceva aici. Mamă, dacă chiar e puțin îți dă. E temporar până la urmă. Bă, dar mi se buguiește. Ce să bugești că mi se mă piș? Aveam ceva să mouse. Ce scrie? If you feed them, they will reward you. Adică să pui mâncare aici? Ce mudul nici în gură. Poate că trebuie să punem jeleu de ăla. Oare? Stai să pun un baton, să văd. Da, uite, mi-a pus un baton. Crezi că poate îți dă jumpscare când vine liftul ăla înapoi. Să încerce. What is this? E Ce coaja. Mi-o dat S-a înapoi? dat... Da, coaja de la ăla. Nu mai e. Stai să văd dacă pun un Almond Water. S-a dat coaja de la... Da? Da, era decât pe ăsta, hârtia de pe baton. Hai să vedem ce face cu Doda, să vezi că o bea. What? Îl facem jumate? S-a făcut mai mic. Hai mă că Ce l-aș bat- bate joc de tine.
Stai că mai încerc o dată un juice. Că mi-s curios să văd ce le face, știi? Cât să aibă sens. Poate schimbă realitatea. Rare. Nicio diferență. Nu e nimic, ești după o ușă închisă. Juice. Trebuie că nu mă crede. Dar a luat un juice deja, care nu era tu. Da, nu te cred. Mi să mă Hai pe piși. coridor. Ah! Stai că mă Vină să pe coridor aici. Stai mă că mă să mă piși ce ai. Poate mor vreodată așa. Revin. America is wunderbar. Mi-a dat o cheie. Bine, Marius, că tu faci acolo gameplay fără mine. Deci le-am dat de ăla de ei de la gândați. Bug spray. Nu. Cu bug spray am o răgândați și mi-au dat un geleu. Ah, Le-am fi dat geleu și mi-a dat o cheie. oare cine îs ei? Un energy bar. Hai că-mi lung pe meu. Ca să-mi fac sentiu. Ce Marius? Asta este cheia. Pe așa se dă mine gheiurile. Unde-i dus? Nu merge. De aici am ieșit. Poate aici la lift. Doamne, ce maze. Da, Ce da, mă? s-a deschis un lacăt aici. Nu știu unde ești. Că ăsta e un maze. Am găsit o cameră, da. Ah. Asta s-a deschis, Marius. Nu, că mai sunt două lacăte pe ușa. Păi nu, dar nu. Ușa cu liftul. Da, hai sperăm. Aia e pe aici. Aha. Hai că le-am spreiat pe astea, dar n-am loc să le iau. Ia-le. Marius? Stai că nebunesc. Păi mă, că știu, că am și almond water dacă ai nevoie. Am două. E chiar bă, să dă beau și eu. A, tu ai destulă? Ai destulă almond water. Mhm. Na bun. Hai că beau și ăsta.
Vezi că am pus backup geliu, numai bine. Mod gel, ce care mi-arată. Ai găsit ceva? Nu. Bun. Bun, deci camera asta a fost numai pentru că am luat mod jelly. A, probabil ne dea mai multe chei, bă, Marius. Sau poate să ne ducem iară la liftul ăla. Să dăm mai mult. Pe aia zic, hai. Du-te tu că mai explorezi pe aici. Zeule, că în capătul holului. Vezi, Marius, că dacă o să mor, nu o să mai spun nimica. Hai, glumesc, glumesc. We are living in America. America. E undeva. Johnny Arnold nu mai e natural. Acum nu mă uitam la el. Johnny Arnold, ce ai Sadi? Zic că acum nu mă uitam la el. Am mai luat o cheie, Marius? Doi. Două la lift. Vorbeam cu tine, Timo. Ce lift, mă? Și mai trebuie să mai iei încă una. Acum mai am a doua. Hai că am două chei. Uite aici Noco. Da, ce scrie tău? Sânge Darko. Am eu screenshot. Take a gun and shoot me. Băi, cam horror muzica de aici, nu ți se pare? Marius. A fost cam liniștit toate rândele astea, nu cred? Măcar să ne dă un indiciu. Stai. Mai am eu spray. Da? We are living in America. Mai vedeți că Paolo, poți să te ascunzi în dulap. avem alt modulator. Adică, Vezi că poți să te ascunzi în dulap. nu-i bine. Zi Nu e repede bine deloc. cum se zice la buvniță în engleză. Aul. E gay. Unde e de? Bă! Vezi că am auzit de ăla, sunt chiar clone pe aici, să ai grijă. Am auzit de ăla, excuse me. Am înțeles. Și unde te ascunzi? Am găsit un dulap într-o cameră. Oricum, ăștia nu poți deschide uși, din câte ți amintești. Dar ar fi bine să dăm unul lângă altul, nu știu unde ești. Camera 216. Am găsit un 0. Am luat o foaie cu un 0 pe ea. Poți să te ascunzi sub pat, Marius. Nu-i bine. Tu ești asta? Bă, ești prost? Bă, cum vine la mie în spate și tu ăsta? Arată-mi asta! Păi dacă te uit la tine, nu te-am omorât deja. Îți dai seama că eu. Ai, de capul meu. Și am văzut. L-ai văzut? Da, am văzut un de ăla. Întuneric. Eu Ah, sunt păi ăștia exact ca nebunesc. voi? Ăștia exact ca voi? Da, dar e fain. Păi și de ce vă atacă ăștia? Pentru că sunt monștri, sunt numai deghizați. Uite încă un 0. Am găsit două foi cu 0. Da, avem sanity. Avem câte cât. Vezi că am Almond Water dacă ai nevoie. Ce te-ai mai dispărut?
A, vezi că ți-ia din sanity când te ascunzi. Ca A, să știi. De asta nu mai avem eu sanity. de ce nu ții lanterna în mână, ești retard? Vezi, mă sperii? Ia asta ține în mână. Ești nesimțit? Ce ții în mână? Ah, ați aprins. Lanterna. Că nu i-am văzut până acum. Fugi! Fugi! Eu am uitat în cameră, nu știu de tine. Dar nu-mi zic că poate să deschide uși mai nou. Hei, aud. Excuse me? Îi aud în dreapta. Oare ne aud ăștia în joc? O intrat la mine în cameră. Ha, dar nu știu ce să fac. Aole, am scăzut ținut, eu știu dacă stau, vă rog. Nu știu dacă pot să deschidă uși asta, nu știu sigur. Nu pot, că am văzut că nu pot. Oare trebuie să mergem să dăm înapoi mod geliu? E la mine la ușă. Sau au intrat în cameră, nu știu. Păi tu nu te-ai ascuns? În dulap. Reprezentativul Marius. Bă, ăsta mă campează, nu mai pleacă. Nu vrea să mai plece, bă, mă campează. M-am dus mai departe, pe camera 201. Eu nu pot să mai ies de aici, că mă campează. Comparatorul, te uiți sau opri partajare? Hai, Ani. Eu mă joc LOL. Păi, atunci asta să opri partajare. Nu, că am pe al doilea monitor, mă uit din când în când. Ce-ți laghează? Nu. Adică am un pic ca frame drop-uri, dar nu contează. Probabil că filmez. Vezi că s-a transformat și a fugit. Ha! Ce idee, ce nice. S-a dus în parte de unde te-ai dus tu. Nu știu unde m-am dus eu. Mi-e frică să ies acum. Că vei zis. S-a transformat înapoi. Eu nu pot să ies de aici, că mă știe. Și nu mai găsesc numere, am găsit 2 zerouri, dar... Băi, hai că mergem undeva să mâncăm. Strategică, vorbește-mă și cu Dani dacă vrea să meargă și nu? Să mergi. Rugează bine acum. Hai să ridici. Mai găsesc buze, bă, Marius. Am spray și am și de astea. Și sucuri. Iată să iau un și almond water, că poate mi se gata sentiu. Așa. Păi că nu te poți bate cu ei. Am mai luat eu o foaie. Am luat și o foaie cu un P. Eu n-am văzut ce scrie pe aia, că nebune. Păi n-ai almond water sau ceva de mâncat. O să nebunești în jocul ăla? Da, hai Sanity. Păi ce se întâmplă dacă nebunești, mori? Da, probabil. N-am pățit până acum. Hai că te-ai un jumpscare. Îți iei jumpscare date și omoară sau? Da, de câte am văzut, cred că da, te omoară. Nu i-am văzut pe aia și mi-e frică. Ah, am intrat din greșeala sub pat și mi-a din senti. Sunt cam la 223, dar n-am mai găsit niciun... Am găsit? Deci,
P-O-O. Așa am găsit. Mă lângâța mâine. Mare, dar noi ar trebui să ne găsim pe noi. Până pe altul. Tu ce zici? Și băi, n-am văzut un de ăla, bă, un monstru, mi-e frică. În camera 203 am fost. Un Almond Water în camera 275. Bă, Mare, tu ai murit sau ce ai făcut? Eu zic să mai găsești Almond Water, să bei în continuu, că nu o duci bine dacă ești sensitiv ăla. Încă un suc. Vezi că am murit. Păi cum ai murit? M-am întâlnit cu el într-un colț. Și era deghizat în tine sau? Da. Am găsit un capa. Da, mi-am dat seama că e el. Că n-avea nimic în mână. Te-a alergat? N-am mai apucat să fug, am dat nas în nas cu el. Bă, da, prea mult spray. Dar am prins la mod jelly, ce ne fac cu el? Vezi, ai grijă, îmi dai și tu nas în nas. Păi nu dau, că sunt atent. Famous last words. Păi și eu ăsta, atent. Doamne, bă, dar să gata, mă, Saint, un prostie. Aha. Ești și câini, serios? Mai ai știut că-s câini? Mă sper să-l aud înainte să mă omoare. Cuiat. Mare, dar nu merge liftul. Păi, ce să faci cu lift? Te-a dus până aici și trebuie să faci puzzle. Păi da, da, unde să ajungem? Fugi! Ce l-ai auzit? Nu, acolo. Doamne! Nu era deghizat în tine. Da, uite că am apucat să-l văd. Că stă trece. Vă dă la ultimul checkpoint. Mare, și să zic să rămânem împreună data asta. Păi, hai. Hai. Am o găsit. Ați mai zis asta de 3 ori. A, 270. Unde-i Marius? 210, are încheiat. Încă o lanternă. Almond Water. Ba, unde e dispărut iară, mă? Trebuie să mă uit după mare, să după copil. Nu-i nimic aici. Tu-i Nu, partea nu mai stângă. închide. E un câine. Hai că câine e ăla dacă e ceva. Hai că a fugit. Ăla nu Tu e câine. Tu te-ai ascuns acolo, mi-ai închis ușa în nas. Păi dacă n-ai vrut să intri. Almond Water, easy. Ioi, trebuie să o bei una, bă, Marius. Stai să închid ușa. Nu trebuie. Ba, dacă ți-o duci un sfert în Sanity, e alb. Închid ușa înaintea ta mereu. Tu ești în 275. Uite, am găsit un capa. Eu mereu fac asta, Marius. Să
Hai. Bă, ce m-ai speriat. Da, doar sunt aici, am zis că sunt 204. Bă, ce m-am speriat. Da, că n-avem spray. Ce se întâmplă dacă intri prin ei? Vrei să văd eu? Nimic. Am dat pe lângă. Mori, ce nevoie să ne facă? Să-ți intre în urechi. Mie mi intrau în urechi când eram mic. Păi da, dar acum nu contează că e un joc. Dar avem spray aici, n-avem nici cum să mai facem mod jelly. Hai că nu e nimeni. That's good. Vezi că m-am dus în 206. Excuse me. L-am auzit. Are să grijă că l-am auzit. O să excuse me. Oh, stai că mă încălzesc un pic mâinile astea. Hello? E la mine la ușă. Și la mine. Hello? N-avem voice chat. Hello? Ba da, pe V. Can you help me? Cred că s-a transformat. Bă, nu-i bine. Excuse me. Ia că s-a întors. I-am închis la nas. Hai de capul meu. Unde ești, mai? Stai în camera aia? Da. Am deschis ușa și s-a transformat în nebunul. Mai e pe aici? Vrei să vedeți cum să văd? Mai vorbim în ce? Hello? Vorbit. Încolo sus. Deci pregătește să fugi înapoi. Bun, închide în 208. În 200 cât ai tu. Vrei să mergi, Johnny? 200 cât ai tu. Ai ajutorii? N-am găsit nimic la mine. Da, dacă faci 500 Timo. Tu? E scumpă Hai, ieși. benzina. Aolo, stai să iau să beau ceva. Trebuie, hai că mănânc și eu ceva. Că e senitiu. Mamă, dar n-am decât un singur rat mă doar mai am. Hai că poți să joc și eu jocul de dat când vine și Dani. Dar mergem mai mulți măcar? Da, merem 4. Bă, dar acum v-ați găsit, mă, după ce am făcut atâta progres? N-ai treabă, că-l faci. Păi nu se schimbă? Era după colț, mă tu. Așa m-a speriat și pe mine atunci când m-a omorât prima dată. Nu că hei, hei! Nu e adevărat. Nu deschide ușa, ești rar? Omorât Adi? Da. Ah, și m-a speriat. Hai și ieși. Încearcă. Hai, mă, ce-ți frică. Că dacă mori, oricum mori. Mamă! Uaa, te închis ușa în față. Păi poți să faci Bă, asta. ce m-a speriat. Ce faci, mă? Îți faci să vezi să nu-ți facă picabu. E, oricum o campează, n-am ce să fac. Mai Bă, bine da. mă omor și o luăm iar de la capăt. Nu e adevărat, poate e aici la stânga, ia vezi. Stai, ia, deschide ușa un pic. Și uite. Vezi, o să ies și o să fug. Dar vezi, în dreapta să fugi, nu în stânga. Dar nu fugi spre el. Fix încolo sus. Cred, adică. Săracul Adi. Sunt o bucată de carne. Hai, nu nimic. Dă-i cu ranga pe cap. Nu poți, că te distruge. Un mutant din, zici că e din ăla. Din Sons of the Forest. Paza asta cred că era mai greu de până acum. N-ai treabă, Marius, că în 4 să fii mai fain decât... Ce ai găsit încă o letter? Un letter?
Păi eu sunt prins aici. Da, dar ești în cameră, ești safe. Păi din cameră în cameră, știi ce zic? Da, dar unde trebuie să pui flet? Astea, foile? Întrebare. De ce? Tu ai făcut așa? Nu, de la Oni. Ce să zici că a făcut? Chiar a venit un copil sau, nu știu, gâfă Oni. Uai, am suflat decât, what? Bă, dar și... Nu pot să fiu... Am suflat așa pe nas, gen... M-a S-a oftat părut. într-un fel pe nas. Hello? Au, pe aici trebuie să mergi, da. Nu, sigur. Ți-o că nu văd nimic. Ți-o mi-a gustat țăranul de pe colț, nu l-am văzut. Vezi că nu poți să intri în cameră oricum, să știi. E acolo. L-am văzut. L-ai văzut? Ia cheamă-l. Da. Zi, hello. Oh! Mamă, m-a lesionat să nu închis. Dă ce ai făcut acolo? Nu mai știu pe ce parte e ușa. Bă, dar e rapid. Ei. Și dacă este un 4, sunt și mai mulți. Da? Da, e echilibrat. Nu o să te plictisești în 4. Deci tu cum ai trezea? Că e mică camera. Sunt 4 oameni, găsesc mai repede, știi? Marius, ce faci? Avem o problemă că nu mai am nimic. Te referi Sanity? E acolo, fraier, mă campează. Du-te în partea altă. Hello? Bă, hai bă că mă omor. Păi, vezi că e apă aici, băi, ia apă pe jos. Du-te înapoi, du-te înapoi. Era un alt mondotar acolo jos. Uite și un alt mondotar aici înăuntru, îl vezi? Easy, ia bea unul, că nu mai senti. Și încă un alt mondotar acolo. Ce l-ai văzut? Bă, ce faci? Dai speedrun. Pe ce vrei să fac? Dă-i bă, dar ai senti. Da, am jumate. Bea un alt mondotar, că poate n-a pus să nu mai bei. Fortnite Kid. Uite acolo, că poate să facă omul tot să se veni eu. Ok, până acolo e bine. Foarte bine. DC Gaming. DC Gaming. Vezi că aici e un alt mondotar în spate tău. Aici și liftul, dar ce facem cu foile alea? Uite bă că sunt niște de-astea pe aici. Păi da, da. Avem cheile de astea. Fugi! Fugi!
Bă, nu știam bă, că poate să vină pe acolo, nu mi se pare corect. Dar ce ai făcut la ușa aia? Te uitai în gaura cheii, ce făceai? Aia măcar acum suntem amândoi. Da, pentru cât timp? Bun, deci e un puzzle, uite că sunt astea și după aia ușa asta aici. Eu n-am lanternă. Și e un cod pe care poți să-l faci. Un cod de, stai să zic. 1, 2, 3, 4, 5 cifre. Cifre. Ia. Deci asta să deschidem. Aoleu, cu numere. Aoleu. Aolera. Bă, dar eu n-am lanternă. Te mai e o ușă aici care e încuiată. Nevermind, am găsit una. Uite aici o lanternă. Am găsit. Ai, nu. Ia-ți de gât una, că ți ocupă spațiu deja. Și asta e încuiată. De cât aici și codul? Asta e clar 5 cifre. 5 cifre. Păi trebuie să le găsim foile aia, nu? Bă, BRB. Păi, Trebuie să mă duc undeva. păi hai să ieșim din joc, ce naiba.